Ești un băiat de 7 ani, care se joacă în satul tău creștin din Balcani. Când oficialii otomani ajung la ușa ta, nu vin pentru taxe sau tribut, vin pentru tine. Și nu-ți vei mai vedea niciodată familia. Imperiul Otoman a durat peste 6 secole, întinzându-se pe 3 continente și controlând soarta a milioane de oameni. Îl amintim pentru arhitectura magnifică, sultanii puternici și strălucirea strategică. Dar în spatele fațadelor aurite ale palatelor și gloria cuceririlor se ascundeau practici sexuale atât de tulburătoare, încât chiar și observatorii contemporani au avut dificultăți în a le documenta. Acestea nu erau incidente izolate sau neînțelegeri culturale. Erau politici sistematice care transformau sexualitatea umană într-o armă de control, exploatare și teroare. Ceea ce urmează să descoperi provine din registrele administrative otomane. Relatările martorilor oculari ale diplomaților și călătorilor și dovezile arheologice care dezvăluie cum un imperiu a folosit ca armă cele mai intime aspecte ale experienței umane. Practicile pe care le vom explora nu erau anomalii, erau politici instituționale care au modelat viețile a milioane de oameni de-a lungul secolelor. Cel mai înfricoșător aspect nu este doar ce s-a întâmplat, ci cât de metodic a fost organizat. Otomanii țineau registre meticuloase pentru tot, inclusiv pentru exploatarea sistematică a copiilor, funcționarea centrelor de castrare forțată și gestionarea sclaviei sexuale la o scară industrială. Aceste documente există și astăzi, arhivate, așteptând istorici suficient de curajoși să le examineze. Dar înainte de a continua, dacă îți place istoria întunecată și uitată, ia în considerare să te abonezi și să comentezi de unde urmărești. Ne ajută mult să realizăm mai multe videoclipuri ca acesta. Acum, înapoi la subiect. Să începem cu poate cea mai devastatoare practică psihologică dintre toate, sistemul de vșirme, cunoscut și ca tributul de sânge. La fiecare câțiva ani, oficialii otomani treceau prin satele creștine din Balcani, realizând ceea ce ei numeau colectare. Dar nu colectau taxe sau bunuri, colectau copii. Procesul era terifiant de eficient. Oficialii soseau într-un sat cu registre detaliate care arătau exact câte familii creștine trăiau acolo, câți băieți de vârsta potrivită erau disponibili și când acel sat contribuise ultima dată la tribut. Țineau tabele ale mizeriei umane, urmărind copiii ca pe vite în imperiul lor. Băieții între 7 și 20 de ani erau ținte principale, deși intervalul preferat era mult mai mic. Unele registre arată copii de doar 4 ani, luați, smulși din brațele mamelor de oficiali, care vedeau lacrimile lor ca pe un simplu cost al administrației imperiale. Procesul de selecție era metodic și crud. Oficialii examinau fiecare băiat ca și cum ar fi cumpărat cai, verificându-le sănătatea, inteligența, dezvoltarea fizică. Dar iată ce face această practică deosebit de înfiorătoare. Acești copii nu erau luați pentru a muri în mine sau pe câmpuri. Erau luați pentru a servi imperiul în cele mai intime moduri posibile. Cei mai inteligenți și mai atrăgători băieți erau trimiși la palat, unde erau convertiți la islam, li se dădeau nume noi și erau instruiți pentru a satisface nevoile personale ale sultanului. Procesul nu era doar despre obținerea de servitori, era despre reconstrucția psihologică completă. Copiii erau imediat separați de oricine vorbea limba lor. Li se interzicea să-și folosească numele de naștere sau să vorbească despre familiile lor. Orice semn de atașament față de viața lor anterioară era eliminat prin bătaie. În câteva luni, cei mai mulți nici nu-și mai aminteau numele originale. Deveniseră tăblițe goale, pe care imperiul putea să-și înscrie orice identitate îi servea scopurilor. Mulți dintre acești băieți erau destinați corpului ienicerilor,
unitatea militară de elită a Imperiului. Dar chiar și acest destin, aparent onorabil, venea cu o întorsătură întunecată. Ienicerii erau așteptați să rămână celibatari și complet devotați sultanului. Singurele lor relații intime erau între ei, creând o cultură militară în care relațiile homosexuale nu erau doar tolerate, ci deveneau instituționalizate. Imperiul a creat chiar o unitate militară specifică numită Batalionul Cival pentru a gestiona aceste relații. Nu era un aranjament informal. Era o formațiune militară oficială, cu propria structură de comandă, regulamente și scop. Batalionul exista în mod specific pentru a canaliza și controla relațiile homoerotice din cadrul corpului ienicerilor, asigurându-se că tensiunile sexuale nu perturbau disciplina militară. Registrele istorice descriu în detalii tulburătoare cum funcționa acest batalion. Membrii săi ocupau poziții privilegiate și aveau acces la resurse pe care alți soldați nu le aveau. Erau, în esență, parteneri profesioniști pentru ofițerii de rang superior, serviciul lor militar fiind inseparabil de disponibilitatea lor sexuală. Imperiul crease un sistem în care avansarea militară putea depinde de supunerea sexuală față de superiori. Dar sistemul de șirme avea un scop și mai întunecat. Cei mai atrăgători băieți, cei considerați prea frumoși pentru serviciul militar, erau puși deoparte pentru o soartă complet diferită. Acești copii erau destinați apartamentelor private ale palatului, unde serveau sultanul și curtenii săi în moduri care sfidează înțelegerea modernă. Unii dintre acești băieți erau castrați pentru a deveni eunuci. Procesul era brutal și adesea fatal. Majoritatea castrărilor erau efectuate în Egipt sau Etiopia, unde interdicțiile legale islamice împotriva acestei practici puteau fi ocolite prin folosirea creștinilor sau evreilor pentru operații. Rata mortalității era uluitoare. Relatările istorice sugerează că doar 10% dintre băieții supuși castrării supraviețuiau procedurii. Gândește-te un moment la asta. Imperiul era atât de dedicat obținerii de eunuci, încât era dispus să ucidă 9 din 10 băieți pentru a obține un supraviețuitor. Matematica acestui sistem este înfiorătoare. Dacă aveau nevoie de 100 de eunuci, erau pregătiți să mutileze 1000 de copii, urmărind cum 900 mor în acest proces. Supraviețuitorii se confruntau cu o soartă pe care mulți o considerau mai rea decât moartea. Băieții africani aveau de obicei întregul organ genital îndepărtat, devenind ceea ce otomanii numeau eunuci negri. Acești eunuci erau considerați mai de încredere în preajma femeilor sultanului și adesea urcau în poziții de putere semnificativă în ierarhia palatului. Băieții europeni din Balcani aveau de obicei doar testiculele îndepărtate, devenind eunuci albi care serveau în principal în roluri administrative. Impactul psihologic asupra acestor copii nu poate fi exagerat. Nu erau doar mutilați fizic, ci complet rupți de orice posibilitate de relații umane normale. Nu se puteau căsători, nu puteau avea copii, nu puteau experimenta intimitatea sexuală așa cum a intenționat natura. Exista doar pentru a servi un imperiu care le furase totul, inclusiv umanitatea lor de bază. Dar castrarea nu era singura soartă care îi aștepta pe băieții frumoși din sistemul otoman. Unii erau desemnați ca dansatori köçek, tineri performeri care se îmbrăcau ca femei și distrau la petreceri și sărbători. Acești băieți ocupau un spațiu tulburător între genuri, nici complet bărbați, nici femei în ochii societății otomane. Publicul de la aceste spectacole era renumit pentru comportamentul său violent. Relatările istorice descriu bărbați devenind atât de excitați de tinerii dansatori, încât se luptau între ei pentru oportunitatea de a-i agresa sexual. Paharele se spărgeau,
vocile se pierdeau din cauza strigătelor, iar uneori oamenii erau uciși în haosul care înconjura aceste spectacole. Dansatorii înșiși nu aveau nicio protecție împotriva acestei violențe. Erau așteptați să se supună oricăror avansuri veneau în calea lor, trupurile lor fiind tratate ca divertisment pentru mulțimi de bărbați beți și agresivi. Practica a devenit atât de asociată cu violența sexuală, încât a fost în cele din urmă suprimată, dar doar după ce generații de băieți fuseseră supuși acestui abuz sistematic. Poate cea mai tulburătoare dintre toate era o practică cunoscută sub numele de sistemul Tavshanlan. Termenul se traduce aproximativ prin băieți iepurași, un eufemism care ascunde cu greu realitatea oribilă pe care o descrie. Aceștia erau băieți creștini tineri, de obicei greci sau din alte regiuni europene, care erau aduși la palat în mod specific pentru satisfacerea sexuală a oficialilor de rang înalt. Spre deosebire de alte forme de serviciu la palat, sistemul Tavshanlan funcționa în secret complet. Acești băieți nu aveau statut oficial, nicio protecție legală, nicio speranță de avansare sau eliberare eventuală. Exista doar ca obiecte sexuale pentru divertismentul stăpânilor lor, ascunși de ochii publicului și de înregistrările istorice. Sistemul era în mod deliberat menținut mic și secret, dar existența sa dezvăluie ceva crucial despre practicile sexuale otomane. Nu era vorba despre diferențe culturale sau standarde morale diferite. Era vorba despre exploatarea sexuală sistematică a copiilor, organizată și menținută de cele mai înalte niveluri ale guvernului. Băieții luați în acest sistem se confruntau cu o realitate care sfida orice legătură naturală cunoscută umanității. Părinții nu primeau nicio veste despre soarta copiilor lor. Fără scrisori, fără vizite, doar tăcerea nesfârșită a pierderii. Unele familii așteptau decenii pentru fiii care nu se mai întorceau, păstrând speranța că undeva în vastele teritorii otomane, copiii lor își mai aminteau de casă. Registrele Imperiului arată cruzimea calculată a acestei separări. Oficialii mutau în mod deliberat copiii cât mai departe posibil de regiunile lor de naștere, asigurându-se că, chiar dacă un băiat reușea să scape, nu ar fi avut nicio cale de a-și găsi drumul înapoi spre satul său. Barierele lingvistice erau de netrecut. Un băiat luat dintr-un sat sârbesc se putea trezi în Constantinopol, înconjurat de vorbitori de turcă, arabă și persană. Limba sa natală devenea o relicvă inutilă a unui trecut pe care îi era interzis să-l recunoască, dar distrugerea psihologică mergea mai adânc decât simpla separare. Procesul de convertire era conceput să șteargă nu doar identitatea religioasă, ci și memoria culturală însăși. Băieților li se dădeau nume noi, care nu aveau nicio asemănare cu cele de naștere. Li se spunea că viețile lor anterioare fuseseră vieți de ignoranță și păcat, că familiile lor erau infideli care meritau cucerirea. Erau forțați să participe la ritualuri care batjocoreau fosta lor credință, uneori chiar fiind obligați să scuipe pe cruci sau să ardă texte creștine. Cel mai devastator aspect psihologic era modul în care sistemul transforma victimele în făptași. Băieții care supraviețuiau traumei inițiale și se adaptau vieții la palat deveneau adesea cei care selectau următoarea generație de victime. Se întorceau în Balcani ca adulți, indicând cei mai atrăgători copii din satele ca cele pe care le numiseră odată acasă. Imperiul perfecționase un ciclu de traumă care asigura propria continuare. Trecând dincolo de sistemul tributului de copii, se dezvăluie un alt strat al exploatării sexuale otomane, care opera la o scară și mai mare. Abordarea Imperiului față de sexualitatea feminină a creat o piață de carne umană care eclipsa orice se vedea în lumea contemporană. Nu era vorba doar despre concubinaj sau obiceiuri de căsătorie.
Era vorba despre comodificarea sistematică a corpurilor femeilor la o scară industrială. Piețele de sclavi din Constantinopol funcționau cu eficiența corporațiilor moderne. Femeile erau clasificate, evaluate și vândute conform unei ierarhii complexe, care reducea ființele umane la simple mărfuri. Femeile africane aveau prețuri diferite față de cele europene. Virginele valorau mai mult decât non-virginele. Fetele tinere aduceau prețuri mai mari decât femeile mature. Imperiul crease structuri de preț detaliate pentru sexualitatea umană. Documentația care a supraviețuit dezvăluie aritmetica rece a acestui comerț. O fată africană tipică putea fi vândută pentru 1500 până la 2500 de curuși dacă era destinată muncii casnice. Dar dacă era destinată uzului sexual, prețul se putea dubla sau tripla. Femeile europene, în special cele din Grecia sau Balcani, aveau prețuri și mai mari, unele fiind vândute pentru sume echivalente cu averi mici. Cea mai scumpă categorie era rezervată pentru ceea ce otomanii numeau odalisce, femei special instruite pentru serviciul sexual în haremurile imperiale. Aceste femei se vindeau pentru 10.000 de curuși, valoarea lor fiind determinată de frumusețe, instruire și fertilitate percepută. Imperiul întreținea facilități de instruire, unde femeile capturate erau învățate artele seducției, masajului și performanței sexuale, transformând captivele traumatizate în mărfuri rafinate. Dar numerele spun doar o parte a poveștii. În spatele fiecărei tranzacții se afla o ființă umană smulsă din familia ei, deposedată de identitatea ei și redusă la un obiect sexual pentru plăcerea cumpărătorului. Sistemul legal al Imperiului nu oferea acestor femei nicio protecție. Un bărbat putea folosi sexual sclavele sale fără nicio consecință legală. Dacă o sclavă rămânea însărcinată, copiii ei aparțineau în întregime stăpânului, care îi putea vinde, ucide sau folosi după bunul plac. Scara acestui comerț era uluitoare. Numai Constantinopolul găzduia sute de mii de femei înrobite în orice moment. Expansiunea Imperiului în Africa, Caucaz și Europa de Est era parțial alimentată de cererea insațiabilă pentru noi provizii de femei. Campaniile militare erau planificate nu doar pentru câștiguri teritoriale, ci și pentru achiziția de oameni. Comandanții, calculând câte femei se așteptau să captureze din fiecare cucerire. Tratamentul acestor femei, în cadrul haremurilor, dezvăluie o altă dimensiune a cruzimii sexuale otomane. Imaginea populară a haremurilor ca spații luxoase, pline de concubine răsfățate, nu are nicio legătură cu realitatea istorică. Majoritatea femeilor din harem trăiau în condiții de frică constantă, concurând disperat pentru atenția care le-ar putea ridica de la simple sclave la concubine favorizate. Competiția era încurajată în mod deliberat de designul sistemului. Femeile erau puse una împotriva alteia în spectacole elaborate menite să distreze stăpânii. Erau forțate să efectueze acte din ce în ce mai degradante pentru a se distinge de rivalele lor. Cele care nu reușeau să placă se confruntau cu pedepse care variau de la bătăi la înfometare până la execuție directă. Războiul psihologic din aceste spații era la fel de sistematic ca orice campanie militară. Femeile erau încurajate să se toarne una pe cealaltă, să saboteze rivalele, să formeze alianțe temporare, care puteau fi rupte în orice moment. Imperiul crease medii în care legăturile naturale dintre femei erau corupte în arme de distrugere reciprocă. Poate cel mai tulburător era soarta copiilor născuți în acest sistem. Registrele Imperiului arată că infanticidul era obișnuit, în special pentru copiii născuți de mame africane. Copiii de rasă mixtă din aceste uniuni erau adesea uciși imediat după naștere, existența lor fiind văzută ca o complicație incomodă
în mecanismul exploatării sexuale. Observatorii contemporani au remarcat absența copiilor de rasă mixtă în Constantinopol, în ciuda prezenței evidente a mii de femei africane care trăiau în relații sexuale cu bărbați turci. Concluzia era inevitabilă. Acești copii erau eliminați sistematic pentru a menține ierarhiile rasiale pe care imperiul le considera esențiale pentru ordinea sa socială. Femeile care supraviețuiau suficient de mult pentru a îmbătrâni dincolo de dorința sexuală se confruntau cu destine adesea mai rele decât moartea. Puteau fi vândute la bordeluri, abandonate pe străzi sau pur și simplu ucise pentru a face loc înlocuitoarelor mai tinere. Imperiul nu avea un sistem de pensii pentru concubinele uzate, niciun plan de pensionare pentru femeile care își petrecuseră tinerețea slujind plăcerii imperiale. Cadrul legal care susținea acest sistem dezvăluie cât de profund înrădăcinată era exploatarea sexuală în guvernarea otomană. Legile prevedeau în mod explicit că violul unei femei libere era pedepsit cu moartea, în timp ce violul unei sclave ducea la o amendă echivalentă cu deteriorarea proprietății cuiva. Imperiul crease un sistem de valori umane pe două niveluri care făcea violența sexuală sistematică nu doar legală, ci și rațională din punct de vedere economic. Natura sistematică a acestor practici devine și mai înfiorătoare când examinăm modul în care imperiul instituționaliza violența sexuală ca divertisment. Execuțiile publice nu erau doar despre pedeapsă, erau despre crearea de spectacole în care umilirea sexuală servea ca atracție principală. Infractorii condamnați pentru infracțiuni sexuale se confruntau cu pedepse concepute să reflecte crimele lor în cele mai degradante moduri posibile. Dar imperiul mergea mai departe, transformând aceste execuții în festivaluri unde mulțimile se adunau pentru a asista la spectacole elaborate de tortură sexuală. Publicul nu doar privea pasiv, participa strigând sugestii, pariind pe cât timp vor supraviețui victimele, tratând suferința umană ca pe un sport. Abordarea imperiului față de justiție dezvăluia o societate care normalizase complet violența sexuală. Violul nu era doar o crimă de pedepsit, era un instrument de stat, o metodă de demonstrare a puterii, o formă de divertisment pentru mase. Codurile legale nu doar permiteau această violență, o reglementau, creând proceduri detaliate pentru modul în care tortura sexuală trebuia realizată pentru a maximiza atât suferința cât și spectacolul. Dovezile arheologice de la locurile de execuție susțin aceste relatări oribile. Săpăturile au scos la iveală rămășițe care arată mutilări sistematice care depășesc cu mult simpla ucidere. Corpurile erau violate în moduri care sugerează o tortură prelungită, concepută special pentru a distruge identitatea sexuală a victimelor înainte de a le pune capăt vieții. Imperiul perfecționase arta de a folosi sexualitatea ca armă de degradare supremă. Dar poate cel mai înfricoșător aspect al practicilor sexuale otomane era modul în care au creat o cultură în care această exploatare părea normală. Copiii creșteau într-o societate în care traficul de persoane era vizibil la fiecare colț de stradă. Tinerii învățau că trupurile pot fi cumpărate și vândute ca orice altă marfă. Întregi generații erau educate să vadă violența sexuală nu ca un comportament aberant, ci ca ordinea naturală a lucrurilor. Sistemul educațional al Imperiului întărea aceste atitudini prin instruirea religioasă care portretiza sclavia sexuală ca fiind sancționată divin. Copiilor li se preda că înrobirea infidelilor era o datorie religioasă, că folosirea trupurilor lor era o recompensă pentru cei credincioși, că rezistența la aceste practici era rezistență față de Dumnezeu însuși. Indoctrinarea sistematică
asigura că fiecare generație va perpetua aceleași cicluri de abuz care le traumatizaseră pe părinții lor. Impactul psihologic se extindea mult dincolo de victimele imediate. Familiile trăiau în teroare constantă că copiii lor ar putea fi luați. Părinții își mutilau proprii fii și fiice, cicatrizând fețe sau rupând membre pentru a-i face mai puțin doritori pentru colectorii otomani. Imperiul crease o societate în care părinții iubitori se simțeau obligați să-și rănească copiii pentru a-i proteja de destine mai rele. Stimulentele economice care stăteau la baza acestor practici dezvăluie cât de profund înrădăcinată era exploatarea sexuală în fundația Imperiului. Comerțul cu sclavi nu era o afacere secundară, era un pilon al finanțelor imperiale, generând venituri care finanțau expansiunea militară, construcția palatelor și operațiunile administrative. Bugetul Imperiului depindea de distrugerea sistematică a demnității umane pe 3 continente. Rutele comerciale erau stabilite special pentru a facilita traficul de persoane. Acordurile diplomatice includeau clauze care reglementau schimbul de sclavi. Strategiile militare încorporau calcule despre câți oameni puteau fi capturați și vânduți. Imperiul crease o întreagă infrastructură dedicată comodificării sexualității umane. Documentația acestor practici există în detalii tulburătoare, deoarece otomanii erau păstrători meticuloși de registre. Țineau evidențe care urmăreau vârstele, originile și prețurile persoanelor înrobite. Păstrau inventare ale haremurilor palatului, listând femeile ca pe mobilier sau vite. Păstrau corespondența între oficiali care discutau preferințele sexuale ale superiorilor lor și cum să le satisfacă prin achiziții strategice. Aceste registre supraviețuiesc astăzi în arhivele din Turcia, oferind dovezi incontestabile ale exploatării sexuale sistematice care a funcționat timp de secole. Birocrații proprii ai Imperiului își documentau crimele cu aceeași atenție la detalii pe care o aduceau colectării taxelor sau planificării militare. Nu vedeau nimic rușinos în acțiunile lor, deoarece trăiau într-o societate care normalizase complet exploatarea sexuală a populațiilor vulnerabile. Răspunsul internațional la aceste practici dezvăluie cât de profund corupse erau relațiile diplomatice de sistemul otoman. Ambasadorii străini scriau rapoarte detaliate despre ororile sexuale la care asistau, dar le încadrau ca diferențe culturale mai degrabă decât ca încălcări ale drepturilor omului. Puterile europene, care ar fi putut interveni, erau prea ocupate să profite de rutele comerciale otomane pentru a risca incidente diplomatice din cauza soartei copiilor și femeilor înrobite. Influența Imperiului a răspândit aceste practici mult dincolo de granițele sale. Obiceiurile sexuale otomane au fost adoptate de statele client și partenerii comerciali, care le vedeau ca pe abordări sofisticate ale gestionării populației. Exploatarea sistematică a sexualității a devenit un model pe care alte puteri l-au emulat, răspândind marca particulară a violenței sexuale a Imperiului în întreaga lume cunoscută. Pe măsură ce Imperiul Otoman a început să decadă în secolele al XIX-lea și al XX-lea, aceste practici nu au dispărut pur și simplu. Au evoluat, s-au adaptat și au găsit noi forme de expresie. Infrastructura exploatării sexuale, care funcționase timp de secole, a lăsat cicatrici culturale profunde care au persistat mult după colapsul Imperiului. Cel mai tragic aspect al întregului sistem a fost modul în care a distrus posibilitatea relațiilor umane normale pentru milioane de oameni de-a lungul generațiilor. Copiii care au supraviețuit traumei sexuale au crescut incapabili să formeze legături sănătoase cu alții. Femeile care au scăpat din sclavie purtau răni psihologice care nu se vindecau niciodată.
Bărbații care au participat la aceste sisteme de exploatare și-au pierdut capacitatea de intimitate autentică sau compasiune. Practicile sexuale ale Imperiului Otoman reprezintă unul dintre cele mai sistematice exemple din istorie despre modul în care puterea poate corupe fiecare aspect al experienței umane. Nu au fost incidente izolate sau neînțelegeri culturale. Au fost politici deliberate, concepute pentru a reduce ființele umane la obiecte pentru satisfacerea celor la putere. Imperiul a creat o întreagă civilizație construită pe distrugerea sistematică a demnității umane. Și consecințele acestei distrugeri au răsunat de-a lungul secolelor. Astăzi, pe măsură ce examinăm acest capitol întunecat al istoriei umane, ne confruntăm cu întrebări incomode despre putere, exploatare și capacitatea ființelor umane de a provoca suferință altora. Practicile sexuale ale Imperiului Otoman ne amintesc că civilizația este mult mai fragilă decât am dori să credem și că dezumanizarea sistematică a populațiilor vulnerabile poate deveni normalizată cu o ușurință terifiantă. Registrele sunt acolo, așteptând în arhive pe istoricii suficient de curajoși să le examineze. Dovezile arheologice continuă să iasă la suprafață din siturile de excavare din fostele teritorii otomane. Moștenirea genetică a acestor practici poate fi încă urmărită în studiile populației de pe 3 continente. Istoria nu dispare pur și simplu pentru că ne face să ne simțim inconfortabil. Înțelegerea acestor practici nu este despre condamnarea Turciei moderne sau a islamului. Este despre recunoașterea modului în care structurile de putere pot corupe sexualitatea umană și transforma relațiile intime în arme de control. Este despre amintirea milioanelor de victime a căror suferință a fost în mare parte uitată de istorie. Și este despre asigurarea că rămânem vigilenți față de condițiile care permit astfel de exploatări sistematice să înflorească. Imperiul Otoman a durat peste 6 secole și a controlat viețile a milioane de oameni. Abordarea sa față de sexualitatea umană a modelat experiențele a nenumărate generații și a lăsat cicatrici care persistă până în prezent. Acestea nu erau practici antice dintr-o lume îndepărtată. Ultimul sultan otoman a fost detronat în 1922 în memoria vie a unor oameni încă în viață astăzi. Această istorie este mai apropiată decât am putea crede, iar lecțiile sale rămân dureros de relevante. Cel mai înfiorător aspect al practicilor sexuale otomane nu era brutalitatea lor, deși aceasta era cu siguranță extremă. Era natura lor sistematică, normalizarea lor și integrarea lor în fiecare aspect al guvernării imperiale. Imperiul crease o mașinărie pentru exploatarea sexuală a ființelor umane, iar acea mașinărie a funcționat cu eficiență birocratică timp de sute de ani. Înțelegerea modului în care astfel de sisteme se dezvoltă și persistă este crucială pentru a preveni reapariția lor în noi forme. Demnitatea umană nu este negociabilă. Indiferent de structurile de putere, diferențele culturale sau contextul istoric, practicile sexuale ale Imperiului Otoman reprezintă o abandonare completă a acestui principiu, iar consecințele au fost catastrofale pentru milioane de oameni de-a lungul secolelor. Poveștile lor merită să fie amintite, suferința lor recunoscută și umanitatea lor restaurată prin adevărul istoric.